Știi să tragi? Da. Nu știu. Tragi din gură, mama. Știi să tragi? Gata, mama, gata. Ce, mă? Uite, papa. Deci cățeaua e foarte frumoasă. Mi-am văzut-o. Ce fac copiii tăi acolo? Mai mărâireau. Ține, mă, de frumoasă. Mie mi-e că vin ploile și nu e bine nici pentru ea. Toți, mă rog. Nu ai spațiu aici ca să... Iubita, nu mai mărâie. Hai, ne prietenim. Ce speriată, ce speriată. Deci, uite. Hai să te pui, uite aici. Hai să tu. Uite. Uite copii. Uite copii. Copii mari. E speriată rău. Acolo sunt câinii. E tămbălă mare. Pisica iar se duce. Nu, nu. Ce faci, mămică?
Bine are coteț și puiuții frumoși. Ce faci, mămicu, aici? E bine la căsuță, nu? Pitici. Avem și coteț. Taci, moço! Băi! Băi! Bici! Moça! Tutria! Bibi! Bibilicile! Pitici! Pitici! Mărito! Ei, nu! Ei, nu! Oh, da! Mămico! Chiar așa? Ce, mămico? Nu-ți face nimeni nimic. Cum e acolo? Ce fac bebițele? Bebile? Ce, mămico? Nu-ți face nimeni nimic. Ce fac bebeluși? Ce fac bebele? Ce fac bebelușii tăi? Puteți să vă bucurați. Ia să vă dau lopat. Ia să vă dau o lopat. Și vedem, vă mai bucurați? Vă mai bucurați? E frig, nu? Frig? E frig? La coteț acolo, hai. Mai avem de dat jumătate de curte, hai. Pitici! Pitici! Viu și la voi, mai, ha. Dăm. Ia, ia, ia. Psycho. Psycho. Hai, Psycho. Pitici, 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 pitici.
băiat? Unde e un băiat? Ia zi tu, tati. Unde e un băiat, mă? Unde e, mă, băiatul celălalt? Băiatul ăla. Happy. Tu nu mă mai Ia. Alo, alo, domnul precoce. Tu ce cauți mai aici? Pleacă de aici. Pleacă de aici. Igor. Dă-ți. Fundul la mare de la boi. Ți-e prima. Ți-e prima. Pitici. Tu mâna mea o mănânci, mă. Mă ți-am adus jucării să nu mai mănânci mâna. Mai n-auzi. Mai n-auzi. Mai greu. Șșt, taci, mă, gălăgie. Pitici, pitici. Cine te-a supărat? Unde pleci? Are din colț? E cam asta. Antisocială. Antisocială. Ai stat scrimă? Mi-au mâncat urechile. Mănânc și eu pâine acum. Îi mănânc și eu pâine acum. Da. Cu tu, pui frumos. Mănânc. Mănânc, auzit? Auzit tu? Păi, bate tu cu palma masă că plâng eu. Ce vrei? Păi să lasă. Ia te iubește. Alo? Unde ai plecat? Treci acasă. Treci la scară, ba. Treci la scară ta.